Thomas și prietenii săi. Sunt ei de tot, roșii, verzi și chiar albaștri. Ei sunt prietenii voștri, fiecare-i diferit. Are un traseu stabilit, prin păduri, prin luni și voi, Thomas și prietenii săi. Locomotive diesel dispărute. Unele locomotive de pe insula Sodor nu au o părere prea bună despre colegele lor diesel. Hei! Dar Paxton e cea mai amabilă locomotivă diesel cu care v-ați putea întâlni. Bună dimineața, Thomas! Bună dimineața, Paxton! Și pentru că e amabil, Paxton are o mulțime de prieteni. Paxton este prieten și cu locomotivele de ecartament îngust de la cariera de pe Muntele Albastru. Salutare, Paxton! Bună, Scarloi! Dar și cu Salty și cu Porter la docurile Brandam. Chiar și capriciosul Cranky este prieten cu Paxton. Uite, Cranky, ți-am adus încărcătura preferată, pietre grele. Oh, Paxton, nu trebuia. Dar locomotiva Paxton trebuie să se străduiască din răsputeri pentru a se împrieteni chiar și cu Diesel. Oh, Diesel! Bună! Salut! Din păcate, Diesel nu e o locomotivă cu care să te împrietenești prea ușor. Vickerstown, atelierul de reparații pentru locomotive diesel. Repede vine Paxton să ne ascundem cu toții ca să nu ne poată găsi. Va fi foarte, foarte nostim. Bine. Îmi plac glumele nostime. Haide, Sydney, și tu trebuie să te ascunzi. Salutare! Oh, nici prin gând nu v-ar trece ce s-a întâmplat la docuri. Hei? Oh, nu e nimeni aici. Locomotive diesel! Unde ar putea fi? E careva pe aici? Nu! Alo? Ce se întâmplă? Probabil că s-a întâmplat ceva groaznic. Toate locomotivele diesel au dispărut. Trebuie să le găsesc. Cred că am mers cam prea departe cu gluma asta. Da. Vrea să spună că Paxton era foarte îngrijorat. Nu vă mai agitați așa, tampoanele. A fost o glumă, atâta tot. Și glumele sunt foarte nostime. Dar Paxton nu credea deloc că a fost o glumă. Bună! Sunt locomotive diesel pe aici? Eu sunt Diesel. Dar Paxton nu l-a auzit pe Rusty pentru că plecase deja în grabă. Ai văzut vreo locomotivă diesel, Thomas? Te văd pe tine. Nu eu. Celelalte locomotive diesel au dispărut. Unde e Salty? Și el a dispărut? Ceva face ca toate locomotivele diesel să dispară. Lasă aiurelile, Paxton. Salty a trecut pe aici în urmă cu 5 minute. Cineva mi-a pomenit numele? Ah, Salty! Slavă cerului că ești încă aici. Oh, te ambalezi degeaba. Vor apărea și celelalte locomotive diesel. Oh, chiar crezi asta, Salty?
O, fără îndoială, amice. Recorește-ți pistoanele și umpleți din nou rezervorul. După cât se agitase prin zonă, combustibilul lui Paxton se cam consumase. Un pariu pe tampoanele mele că până diseară locomotivele diesel se vor întoarce la atelierul lor. Și uite-l și pe Diesel. Diesel? Unde? Taci, Cranky, cine te-a rugat să-ți bagi cărligul? Diesel, așteaptă! Întoarce-te! Paxton nu renunță prea ușor, asta e clar. Diesel, așteaptă! Da! Nu mi se spune Diesel prefăcutul degeaba. Da? Te pot ajuta cu ceva, Diesel? Diesel e acolo la tine, regi! Nu, nu e. Dar parcă era vocea lui Diesel. Și asta pentru că e Diesel, Paxton. Nu, nu e. Sunt un camion cu cârnați. Cârnați? Diesel, așteaptă! Întoarce-te! Oh, dar de ce tot fugi după el? E prietenul meu! Chiar așa? Diesel se distra atât de bine că s-a hotărât să se ducă la carieră ca să se ascundă. Dar de îndată ce a ieșit de pe linia principală, a rămas fără combustibil. Nu, rezervorul meu nu poate fi gol. În sfârșit! Diesel, mi-am făcut griji! Toate locomotivele diesel au dispărut! Nu am dispărut, doar ne ascundeam de tine. Oh, păi, asta nu e o ascunzătoare prea bună, Diesel. Eu te văd! Oh, da, știu, nu m-am așteptat să mă opresc. O ascunzătoare mai bună ar fi în spatele unui șopron sau a unor tufe sau chiar la carieră. Da, știu. Nu intenționam să mă ascund aici, dar am rămas fără combustibil și atunci... Oh, păi de ce nu ai spus așa? Ce ai de gând să Te faci? tractezi până la următoarea gară, ca să te alimentezi cu carburant. Diesel nu știa ce să creadă. Nu se purtase prea frumos cu Paxton, dar Paxton se purta frumos cu el. Diesel nu știa ce să spună. Nu-i plăcea să spună mulțumesc. Deci nu a spus. De ce m-ai ajutat? Asta fac prietenii. Paxton era bucuros că l-a regăsit pe Diesel. Și s-a bucurat și mai mult când s-a întors la ateliere și a găsit toate locomotivele diesel acolo. Salutare! Să știți că v-am căutat? Diesel a revenit la depou și s-a dus înapoi la cabina sa alături de Paxton. Tot nu a reușit să spună mulțumesc, dar a reușit să zâmbească prietenos. Și asta a fost suficient ca să-l facă și pe Paxton să zâmbească.
Au dublat în limba română Alexandru Rusu, Răzvan Vigoveanu, Sebastian Lupu, Petre Ghimbășan, Sorin Ionescu. Traducerea și adaptarea Bogdan Piticariu. Regia Mirela Corbeanu și Ion Ruscuț. Dublajul a fost realizat de studiourile BTI.